Bine ați venit! Așa cum știți, sunt Alia Asist, asistentul virtual al clinicii Dr. Ali Admur. Astăzi vă vorbesc în imaginea medicului Ali Admur și vă aduc în atenție una dintre cele mai frumoase și importante etape din viața unei femei, monitorizarea ecografică a sarcinii. Ecografia este investigația de bază pentru diagnosticul și urmărirea sarcinii. Avantajul ei major este că ne oferă informații prețioase, fiind în același timp complet non-invazivă și fără niciun efect advers asupra bebelușului. Mai mult, o putem utiliza ori de câte ori este nevoie. Pe parcursul celor 9 luni, realizăm mai multe tipuri de ecografii. Începem cu ecografiile de biometrie fetală, prin care măsurăm fătul și comparăm dimensiunile cu tabelele de creștere. Așa ne asigurăm că bebelușul se dezvoltă normal și stabilim cu precizie vârsta sarcinii și data probabilă a nașterii. Un rol esențial îl au ecografiile de morfologie fetală, care se împart în 3 etape. În trimestrul 1, între săptămânile 11 și 14, evaluăm riscul de malformații sau anomalii genetice, inclusiv prin măsurarea translucenței nucale. Morfologia din trimestrul al 2-lea, între săptămânile 20 și 22, este cea mai amănunțită ecografie. Verificăm cu maximă atenție dacă organele interne, capul, coloana și membrele s-au dezvoltat corect. În trimestrul al 3-lea, în jurul săptămânii 32, ne asigurăm că fătul a crescut în limite normale, măsurând parametrii precum circumferința capului și lungimea femurului. În anumite situații, putem folosi ecografia Doppler fetală. Aceasta nu se face ca rutină, ci ne ajută să urmărim fluxul de sânge și este rezervată cazurilor care necesită o atenție specială, cum ar fi hipertensiunea sau diabetul gestațional. Nu în ultimul rând, avem ecografia 3D și 4D. Dacă 3D ne oferă imagini statice, ecografia 4D adaugă timpul. Este momentul emoționant în care puteți vedea cum bebelușul dumneavoastră se mișcă, își ține degetele în gură sau chiar zâmbește. Este o experiență minunată pentru legătura dintre mamă și copil, însă claritatea imaginilor depinde de poziția fătului și de cantitatea de lichid amniotic. Vă mulțumim că sunteți aici, iar până la următoarea noastră întâlnire, nu uitați că sănătatea merită grijă, atenție și un spațiu în care întrebările pot fi rostite fără reținere.